Am revenit în platoul emisiunii Start cu Speranță și vă informăm că pe 1 octombrie se sărbătorește Ziua Internațională a Vârstnicului, iar Fundația Regală Margareta a României a decis să sărbătorească această zi prin a 5-a ediție a evenimentului Bune Practici pentru o bătrânețe frumoasă. Și alături de noi astăzi la matinal să vorbească despre acest eveniment este doamna Ioana Petrea, director de strângere de fonduri și comunicare a Fundației Regale Margareta a României. Bună dimineața! Bună dimineața, Speranța TV și telespectatorilor! O să încep cu prima întrebare. De ce este această conferință Bune Practici pentru o bătrânețe frumoasă un eveniment unic în România? Ce o diferențiază? În primul rând, trebuie să spun că această conferință este la a 5-a ediție și este singurul eveniment dedicat senectuții. Eveniment național. Vorbim despre această etapă de viață la care inevitabil vom ajunge cu toții la un moment dat. Conferința aceasta va aduce mai multe perspective complementare. Asta o face specială. Scopul nostru fiind de a identifica cum putem să aducem o creștere a calității vieții seniorilor din România. Pentru că populația României numără astăzi 3,8 milioane de persoane și vrem să dezbatem problemele cu care ei se confruntă, să vorbim despre frământările lor și, bineînțeles, într-o perspectivă pozitivă asupra viitorului și prezentului, să aducem soluții actualizate la vremurile noastre, pentru ca vârstnicii să aibă o viață mai bună și mai frumoasă aici, în România. Evenimentul acesta va avea loc în data de 30 septembrie, da? Deci cu o zi înainte de Ziua Internațională a Persoanelor Vârstnice. Este un eveniment care se adresează strict persoanelor cu o vârstă de peste 65 de ani, pentru că, așa cum v-ați amintit dumneavoastră în mesajul de început și ați răspuns la întrebarea colegului meu. Această conferință se adresează în primul rând specialiștilor. Vrem să adunăm împreună specialiștii care lucrează în domeniul senectuții, care au de-a face cu aceste problematici ale vârstnicilor și vorbim despre oameni care lucrează în ONG-uri, instituții publice, instituții private, chiar companii cu produse și servicii dedicate seniorilor. Dar este o conferință deschisă, aduce atât de multe informații interesante din punct de vedere demografic, sociologic, social, chiar și medical, încât ne dorim să fie un eveniment deschis la care să participe oricine este interesat de prezentul actual al vârstnicilor, dar și de viitor, pentru că, cum spuneam, vom ajunge cu toții la un moment dat în această etapă de viață și încă de pe acum trebuie să găsim acea cale prin care să ne facem viața noastră frumoasă la un moment dat. Ce se întâmplă mai exact în data de 30 septembrie? Care este agenda evenimentului și ce ne puteți spune? Cum merg pregătirile? Mai sunt aproximativ 8 zile, nu? O săptămână. Astăzi este 22 septembrie. Într-adevăr, va avea loc această conferință joia viitoare și va putea fi urmărită public. Practic, cele mari teme pe care le vom aduce în atenție sunt legate de datele demografice despre vârstnicii României, care este situația actuală, care sunt perspectivele, pentru că fenomenul îmbătrânirii demografice afectează întreaga Europa, dar în special România are un ritm foarte alert de îmbătrânirea populației. Și o a doua temă are legătură cu imaginea de ansamblu a sistemului de îngrijire a seniorilor în România. Vom avea reprezentanți ai Ministerului Muncii, Familiei și Protecției Sociale
care ne vor prezenta strategia națională pentru vârstnici, dar și specialiști din domeniul social, care vor vorbi despre serviciile și opțiunile actuale privind, de exemplu, îngrijirea vârstnicilor dependenți. Vorbim despre servicii în centre rezidențiale sau despre servicii la domiciliu, pentru că știm cu toții, există atâția vârstnici vulnerabili, afectați de boli sau imobilitate. Vrem să știm care sunt opțiunile pentru ei. Iar o a treia temă dezbătută în cadrul conferinței este despre îmbătrânirea activă, pentru că trebuie să avem, bineînțeles, și o perspectivă pozitivă. Seniorii noștri, vreau să vă spun că au atâta nevoie să participe la viața socială, să se facă utili, să fie valorizați, chiar să contribuie prin experiența lor profesională sau personală în societatea noastră. Și atunci ei trebuie să aibă această opțiune. Astfel că vom avea chiar și un medic geriatru care ne va aduce recomandări despre cum să ne păstrăm tinerețea până la adânci bătrâneți. Vom vorbi despre seniorii voluntari la centrele generații. Sunt sute de oameni care, chiar și la vârsta de peste 65 de ani, și-au găsit un rol social și sunt activi în fiecare zi prin voluntariat, dar vom vorbi și despre o temă de mare actualitate, despre cum pot vârstnicii să dobândească competențe digitale. Am văzut cu toții cât de necesare sunt în zilele noastre aceste competențe digitale pentru a comunica cu cei dragi, pentru a ne achita facturile, pentru a procura cele necesare și în perioada pandemiei au devenit de o importanță majoră aceste abilități. Vom afla ce programe de educație digitală există în România adresate seniorilor. Doamna Petrea, am vorbit despre temele acestui eveniment. Spuneți-ne puțin ce își dorește ca finalitate, ce finalitate ar trebui să aibă acest eveniment pentru vârstnici sau ce vă propuneți voi la Fundația Regală Margareta României cu acest eveniment? Noi ne propunem să colectăm la oaltă din diverse comunități, din diverse domenii, soluții inovative și eficiente pentru creșterea calității vieții unor segmente de seniori. Fie că vorbim despre cei afectați de boli sau imobilitate, adică acei vârstnici dependenți, fie că vorbim despre acea categorie de vârstnici care sunt încă în putere și vor să fie activi. Deci, colectăm la oaltă această expertiză adusă din toată țara și din toate domeniile de speakerii noștri și o prezentăm participanților cu scopul de a extinde aceste soluții, de a le implementa la nivel național în diverse comunități. Orice întreprinzător social care vrea să le preia are aceste soluții testate la dispoziție. Mai avem foarte puțin timp la dispoziție, aproape un minut. Cei care doresc să participe la eveniment, unde se pot înscrie? Așadar, ce trebuie să facă doritorii care vor să intre în jocul evenimentului pe care dumneavoastră l-ați organizat în data de 30 septembrie? Participarea la conferință poate avea loc într-un număr limitat, atât fizic. Evenimentul este găzduit chiar de către Enaiati Medical City, care este singurul oraș medical din România care oferă servicii de îngrijire a vârstnicilor. El însuși un model de bună practică și de excelență. Dar, foarte important, conferința poate fi urmărită și online, din orice colț al țării și de către orice persoană interesată de aceste teme. Cum? Pe canalul de YouTube și pe pagina de Facebook a Fundației Regale Margareta a României. Este necesară o înscriere prealabilă care se poate face chiar și în acest moment pe website-ul Fundației Regale Margareta a României www.fmr.ro.
rmr.ro. Doamnă Petra, am ajuns la finalul interviului. Vă mulțumim că ați acceptat invitația de a veni astăzi la noi în emisiune și de a vorbi despre această conferință. Vă dorim mult succes în organizarea acesteia și vă așteptăm și pe viitor la noi aici, la Start cu Speranță. Vă mulțumim și noi foarte mult pentru suport și pentru atenția acordată seniorilor din România. O zi frumoasă!